Salutare tuturor și bine v-ați găsit la un nou episod. Astăzi cu un episod de Farming Simulator 22 pe seria noastră mirobolanică de Let's Play. Cum ne vedeți aici în ferma noastră, cum se zice, să zic mai nimic. Suntem în octombrie și este gata porumbul. Asta zic, nu mai zic nimic. În episodul trecut am terminat cartofii de recoltat. Acum ne punem și recoltăm porumbul. Au. Trebuie să o schimb. Să o schimbăm noi în episod. Poate episodul viitor. Dacă facem bani. O să putem schimba. Și da. Înainte. Plăm. Gata. Noi suntem gata de recoltat. Prima oară mergem la ăsta de aici, din spate, de la garaj. Pentru că, de ce nu? Plus la asta, pe lângă asta, nu și 2 paleți. Stai să-i punem. Trebuie să așteptăm să facem mai mult ulei ca să cumpărăm fabrica de cartofi și să facem cartofi prăjiți. Așa din câte mai făcut eu. Trebuie ulei de floarea soarelui și da. Thank you. Aia zic. Și acum deschidem combina. Trecem aici, pornim combina, pornim tot ce doriți, intrăm pe frunze și ce? Ok, și mergem înainte. Am început să recoltăm 14 tone. E clară situație. Stați să dăm vremea ca să nu meargă greu. Dăm până la vreo 1, ceva pe genul. De genul ca să fie ok. Dăm un pic de ce nu. Ca update-uri în fermă nu sunt, în afară că am schimbat semănătoarea de la Porsche ăla din 9 metri la un Vaderstat 8, pentru că după ce am terminat filmarea, mi s-a luat curentul și nu mi s-a salvat jocul. Și cum era semănătoarea luată înainte de a începe episodul, nu s-a salvat și nu mai aveam semănătoare și am luat-o pe asta. Na. De ce? Să mai rămână niște bani. Și cam atât. Acum de porumb ceva. Avem ceva porumb. Am mai vândut și niște cartofi. Am mai vândut și ceva de la fabrica asta. Ca să cumpărăm o altă combină sau să mai luăm un teren. Ca terenuri. Ori să luăm acest 5-4 sau 5-5 sau 90. Sau 90, eu cred că eu zic să iau 90 ca să că e mai mare și o să putem să nu punem în viitor când le luăm pe toate terenurile alea. Și vreau să îmi spuneți în comentarii dacă vreți să iau 90 sau terenul 21 sau 22 era sau 55. 55 și 54. Spuneți dacă vreți să iau ori terenul 90, ori terenul 55 sau 54. Am văzut că episodul trecut v-a plăcut. A postat ieri un episod de Minecraft. Sper să vă placă și acela. Și da. Sper că să vă dau un mic disclaimer. Citiți toate descrierile, poate vă dau spoilere din episoadele viitoare. Și de aceea ar trebui citite pentru ca să fim ok. Abia aștept să văd ce reacție aveți la episodul acesta care îl filmez acum. Și da. Acest episod cred că apare duminică și sper să vă placă. Dăm așa înainte. O să fie un episod plictisitor că nu facem nimic.
și cred că nu o să aibă view-uri, dar eu sper să vă placă, să vă uitați la el, măcar cât terminăm terenul ăsta. Că planuri așa n-am ce să cumpăr, n-am ce să vând, numai așa. Să recoltez porumbul, pentru că de ce nu? Și ca să vă țin la curent cu update-urile din fermă. Să nu uitați, dați un like și subscribe pentru mai multe episoade. Poate jucăm și alt joc, cum ar fi CSGO sau Enlisted sau alte jocuri. Da. Sau pe Roblox, un joc cu un alt prieten, dacă vrea să participe în videoclipurile de a mele. Și da. Așa, intrăm în lung acum. De-abia aștept să schimbăm combina asta, frate, că e mică. La ce mă gândeam eu? Cred că v-am mai zis. Mă gândeam la Orni Hollandul ăsta. Stai că m-am bucat. Orni Hollandul acela. Ori și nu cred că am prea multe John Deere în fermă deja. Ori John Deere-ul ăsta. John Deere-ul ăsta. Sau merem aici la ăsta și... nu. Ăsta. Dăm așa. La ăsta. Și dăm asta. Așa. De 10 metri. Ceva de genul, combina aceasta, pentru că e faină. Am mai lucrat cu ea în trecut și am văzut că se face treaba. De aceea, sincer, chiar aș vrea. Sau John Deere sau New Holland. Acum vreau să îmi scrieți în comentarii dacă ce combina să iau. Deci să scrieți în comentarii ce teren să iau, dacă vă interesează, sau ce combină. Aș prefera să scrieți ce combină să iau, că chiar n-am nicio idee. Pentru că eu am lucrat cu nebunia asta. Și mi-ar plăcea să schimb combina înainte să recoltez ce vreau să rapița care o să o pun pe terenul ăsta mare, că o să dureze o veșnicie. Ca să termin de recoltat și ca să nu vă plictisesc atâta, cred că aveți muzică, dar ca să nu vă plictisesc atâta, cred că revenim când mai avem un rând de recoltat și da. Deci revenim cu tranziții de PowerPoint. Deci, pa, pa! Și am revenit, băi, și pe această tranziție miraculantică de PowerPoint. Da, cum să nu, cum să da. Și cum vedeți acolo suntem 86% plin. Cred că trebuie să mă duc cu John Deere să vin să golim. Dar merg repet următorul teren care trăiesc este și 15. Pe terenul 15 avem porumb și cel mai mare de porumb care îi mic. Da, e cel mai mare de porumb, dar nu cel mai mare, pentru că cel mai mare este 85 și al doilea cel mai mare este 3 și apoi 15. Acum, eu sper să nu fie baltă. Se strânge aici baltă, de mai bine nu. Nu-i baltă. Am ajuns, punem lumina, punem header-ul și recoltăm. Acum, cred că vă fac poftă. Bă, dar ce-ar veni un porumb acum? Ce-ar intra un porumb? Și îi dăm înainte. O să nu. De ce, nu? E ferește, dar cam ce de mișcă. Mergem. Da,
place cum cântă. Asta îmi place. Hai să... Eu în 2, în 3, în 2, 1 și trebuie să merg după John Deere. Foarte mișnetul, optim motorul, ne teleportăm la mate, pornim John Deere-ul și merem pe bază. Dați-mi ce față de serios. Am plecat. Sper să nu văd doar urechile. Și ca să nu văd doar urechile, o să dăm sunetul aici. Păi nu văd urechile, poate că dată încet cu tractorul și așa merge. Aproape văd că avem producție bună. Aproape am scos un bunker din terenul ăsta și terenul ăsta nu e cine știe ce să zice că e terenul, dar am scos ceva. Așa că îi dăm stânga, înainte, facem dreapta, schemul, așa, stai că aoleu, nu zic că cum am teleportat eu de aici? Cum mă teleportez? Explicați-mi, dați aici? Ai, boi. Ai, bun. Bagăm porul. Mamă, uite aici. Un centimetru. Am ce de că dau un an. Nu mă zic. Ia ceaiul la rădicer, băi, și cred că ce zice. Ce? 23 de metri, da. N-am tractor, n-am teren, n-am nimic. Aia. Da, asta cred că e... combina? Ce zice scris? Uitați un pic, nu știu ce sunt. Nu știu ce sunt. Și ăsta e... Stai mă, deci... Stați o leacă să facem un pic de research. Eu mai cia... Și asta face... Ai, de asta te reportează. Ok, am înțeles. Ei, nu dau H. Îți trebuie bani aici. Hai, zis. Acum, probabil că da alt, să punem poștă. Dacă tot facem asta, vă învăț să faceți corți. Ok. Mergeți aici, la iconița cu volan, apăsați creare muncă, văd aici. Așa, dați până aici, apoi apăsați aici, puneți tot ce doriți. Așa. Aici, la advanced, asta, puneți cercuri dacă aveți ceva în teren. La mine nu e cazul, deci puneți no bypass dacă nu aveți nimic. Apoi puneți aici metru la utilaj, apoi nu știu asta câte lucrează. 1, aici câți capeți vrei să tragă, cum se ia curbele, chestiile astea. Și vă interesează că metri, capeții și ăsta. Deci nu mai mult. Apoi dăm generații curs, dați înapoi și vedeți, mergeți la semnul ăsta care arată săgeata, vă puneți sub el, apăsați aici și el va face treaba pe cursul lui. Nu m-a venit să descărcați. Și vedeți săgețile astea, pe aici merge el și tot așa. Apoi se vede numai din copil. Dar acolo în depărtare se vede un semn de stop. Acolo se oprește și da. Un mic tutorial la Courseplay, că unii dintre voi cred că nu știți să-l folosiți, dar acum știți că v-ați uitat la mine. Așa, mergem pe aici. Ne oprim aici.
Eu sper să nu încurce. Deci să aveți grijă să nu încurce, că altfel se oprește și vă apare acolo sub bani, cosplay și vă arată ce, dacă trebuie să o opriți, dacă nu mai are aia, dacă e plin, să zici că e blocat, să nu știu ce, să nu știu. Na. Apoi mai avem terenul ăsta și cam atât. Am semnat greu, dați acolo, și până dă combinarea, noi putem să mergem să dăm cu netul, cu clasul. Așa că luăm asta, selectăm greutatea, dăm înainte, facem așa o curcură, lăsăm greutate în jos, așa, lăsăm greutate jos, o decuplăm și luăm sistemul de erbicidare, că încă nu avem autopropulsantă și da. Episodul trecut ce am făcut? Am recoltat, pe lângă că am recoltat, am plasat acest silos extra, că am băgat la cartofi de nu mi-au încăput în silos. Zicea, nu mai primim cartofi, că nu mai cap. Nu, ce să zic, nu mai zic nimic. Așa mulți cartofi am făcut. Am mai vândut, cum v-am zis, am mai vândut din cartofi, că să mai am spațiu și de alte de porumb. Și acum avem doar 200 de tone de cartofi, dar suficient cât să umplem fabrica. Mai eu cred că nu am așa numit îngrășământ erbicid de astea scheme. Dar nu mai am nimic. Gol culuț. Așa că trebuie să facem o investire care să luăm paleți. Bum, bum, bum. Tort. Luăm tort. Ăsta-i, da. Corteva. Nu. Cât să luăm? 3, 4, 4. 2, 3, 4. Aia zic. Și ne-am pregătit pentru... Deci data asta l-am primit, l-am cumpărat la second hand. Știu, foarte nou, dar e second hand. Așa că mergem. Nu știu cu posterul ăla guvernamental, acolo la mișto. Așa trecem, sper să nu vă deranjeze frunzele de la copaci, că vă intră în webcam. Dar o să încerc să le evit. O să conducem mai mult de la volan, că e mai realist. Uite floare, cât avem și aici grâu. Eu de-abia aștept să luăm un teren și combina, pentru că combina îi ea și ea importantă și cred că e mai importantă decât teren. Dar pentru ca să iei combina mare trebuie să ai teren. Și ca să ai teren mai mare trebuie să ai utilaj, deci trebuie să te hotărăști ce iei. Și de obicei te hotărăști să iei, trebuie să vine așa, sau... cred că trebuie să dau unul. Și apoi... de ce? Reumple rezervorul suplimentar. Eu n-am pus cardanul. N-am pus cardanul și... Acum merge, că am pus cardan. Pleci și pe ăsta. Bun, s-a umplut acum. Păi stăpitoarea asta nu se umple. Ce trebuie să-i fac? Spune și mie ce trebuie să-i fac, că nu merge să umplu. Trebuie să umplu pe acolo, pe sus. Ia facem schemă. Aia zic. Era cum? Nu mere. Ce are? Pornește. Ia să decuplez eu ăsta și cred că o să nu dea. Ia, că nu mai ești, hai. Dă și mie acolo să umplu asta. H, Z, K, X. Poate trebuie să dau X. Stai să dau ți-o, să dau ăla. Mi-am dat X, trebuie. Nu mere. Ce nu mere? Băiatul, mergi tu. Nu, vezi că rup gardul. Mai ridic, așa ridic. O să-i dau acum? Nu. Nu mere. Ce are? Angajează, pornește stropitoarea, nu avem ca să o pornesc.
cred că e pe... Am o impresie că e pe partea asta. Nu e nici pe partea asta. Închide asta. Cum să fac ăsta că nu merge? Nu acceptă erbicid. Ce are? Nu zic că nu acceptă erbicid. Ba da, acceptă erbicid, uitați, erbicid. Așa ce ai? Mi explici? Băiatul, explică-mi și mie ce ai. Ok, băieți și fete, asta era prea mult și revenim când reușim să umplem asta. Deci, revenim după 2 secunde. Am revenit, băieți și fete, în 2 secunde, cum v-am spus. Vine era de la un mod, Manual System. Nu știu, am luat furtunul, dar nu știam cum să conectez la alea 2 țevi și am zis, ce pui mei, m-am enervat și l-am scos. M-a încurcat, nu era de ajuns, nu era folositor. Poate aducea un pic de realism, dar mai mult și mai mult nu. Dar după 200 de ani putem să punem astea aici. Și când o să am eu chef, o să vin după voi. Momentan nu. Acum trebuie să conectăm ăsta. Și în timpul în care voi ați fost și cred că mâncați. Deci poftă bună dacă mâncați. Așa că în timp ce voi vă schimbați felul de mâncare, eu am pus erbicid și am făcut un bunker la recotat. Și acum putem merge să erbicidăm 200 de ani. 200 de ani lumină care m-am chinuit numai să pună erbicidă ment. Facem așa, brum, și cum vedeți aici toate spine, putem da să desfacem asta, facem așa, acolo arată. Mamă, cât are ăsta? Cât credeți că are? Vă spun eu, ghiciți, 3, 2, 1, 30 de metri. Da, e cam mare pentru terenurile astea, dar e bun. Așa că îl pornim și dăm pice. Ce bine se simte, măi, când mergi și tu cu ceva utilaj mare, nu-mi de face. Oricum mentul trebuie să fie mare, că sunt numai niște duze și un furtun. Și niște de astea. Fiar. Mama. Eu vreau să dați like și subscribe. Foarte comă, știu. Acum, cred că dau cu brațul. Era să dau cu braț. Făceam acum, băteam palmă, știi ce zic? Și cred că dau cu brațul, da, cu brațul. Să nu dau cu brațul, închide-l. Ca să pot să trec și eu pe acum. Și acum deschide-te, frate. După ce te-ai deschis, ți-a pornește. Aia zic. Deci dăm și puteți vedea pe harta pădurilor cum mergem și aici. Da, cam ciudat. Aici. Aoleu. Vedeți? Problema e când îi faci să-i dai să ia capeții, îți va rămâne în capăt cum ia el curba și da, atâta. Dar în rest îți face tot terenul și nu se blochează așa de des ca și ăsta de la din joc. Așa că zic că este pe plus, ești pe plus dacă e gratis și face mai bine. H. Doar automat. Așa. Herbicida și cred că trebuie să veniți da și cu îngrășământ. Cel mai probabil da. Da, trebuie să veniți da și cu îngrășământ. Dar de îngrășământ mă ocup eu. Dar cel mai probabil până de moment cu
fericit și cuplăm aia de îngrășământ, mai nou o să fie gata de, să zic, de recoltat terenul 15 și mergem noi pe terenul ăsta în față. 2. Acum până mergem noi în capăt, misiunea mea, ca să nu vă plictisiți, este să găsim terenul 1. Și terenul 1 cred că ăsta e terenul 2. Unde e terenul 1? Trebuie să găsim. Numărul 1. Cred că ferma e terenul numărul 1. Iar am impresia. Și da. Nu. Stați un pic, stați. Dați că parcă am văzut aici. Unde era? Era parcă. I-am afundat în pământ. Susar, nu deschide. Gata, am ridicat. Așa că cred că mai trebuie să trecem o dată și gata cu terenul de vigilat. Trebuie să dăm meu, dar voi dau eu în camera ca să nu lipsesc. Acum revenim la misiunea noastră, care e să găsim terenul numărul 1. Deci ne uităm pe aici printre străduțe, pe aici era parcă, uite, l-am găsit, ăsta e terenul. Eu sincer cred că trebuie să fac. Sincer, eu cred că puneam terenul 1 fiind ferm. Cred că da. Ok, ne-am oprit, ne întoarcem. Uităm atent din grâu, trebuie să fie pe aici. Pornește-o că foarte. Dăm ceva împreună. Scuzați. Apăs random paste și să mai dăm schemele astea. Am terminat, trebuie să am internetul. Până se închide aici, o vreau să vă stau și ăsta și vedeți? Nu s-a blocat, nu nimic, numai când lasă pe capăt porumbul imediat. Vă sugerez să nu folosiți courseplay-ul pe un teren care trebuie să-l arați. O să vă lase ăla capăt, o să vă lase drum de ăsta și nu-i plăcut deloc. O să stați jumătate de oră numai să faceți ce nu a putut el să ia. Mai bine faceți voi decât eu. Da, în rest puteți să puneți și la erbicida, și la semănat, și la tot ce doriți. Eu de obicei îl pun ori la recoltat, ori să dea cu tăvălucul, pentru că, da, de ce? Așa că intrăm pe poartă și trebuie să decuplăm asta. Hai să vedem dacă skill-urile mele de dat cu spatele se aplică și în joc. Ceva de genul. Și o curbă imensă. Așa. Cred că mai merge un pic în spate. Și cam ceva de genul. Decuplăm astea. Aia zic. Nu e ce drept, dar putem face asta. Acum, îi drept. Ce să zic, nu mai nimic. Garajul ăsta a fost primul garaj unde s-au parcat utilajele. Când am venit eu, că când am găsit eu era John Deere-ul, nu John Deere-ul, ăla era alt John Deere-ul care vi se dă normal, cu semănătoarea. Era aici cu remorca, doar că și mai era un fend mic aici, atât. A, da, și mai era un flow roader de asta cu un fel de Manitou mic pentru asta, da, era prea mic și făceai multe și l-am schimbat. Uite, vedeți, mi-a dat eroare că aici că e blocat. A blocat tractorul. Pornel pornește. Hai că mă mut acum.
vreau. Ok? Ne-am oprit aici că da. Să vedem 8 și 8. Hai că preiau aici. Și apoi când termin, să zice că el termină, doar dați uite sub rotiță și vă arăt aici clear curs. Și gata, vă dă clear. La curs, să știți că vă dă clear numai la cursul care e pus pe vehiculul în care sunteți. Deci nu vă dă clear la toate cursurile. Și da, ăsta nu este. Cred că aproape facem un bunker, că pentru că pe terenul ăsta am mai făcut un bunker. Când încercam eu să-mi dau seama ce să-i fac cât să pot să fac un herbicid. Și eu sper să nu se umple, să mai iau și eu bucata asta, bucătoiul ăsta. Merge? Mai încape. Uite, mai ieși aici un știu. Așa și ăsta facem așa. Acum putem plata salarii, vă ia și cam atât. Mai e pe caputul ăla, dar mergem să-l golim pentru că trebuie. Prima oară și apoi cred că mergem noi la teren, recoltăm, că sigur nu scoatem acolo. Cred că scoatem numai jumate. Și țineți în minte că are numai 8 tone jumate. Și în comparație cu alte combine în joc, ăsta e un bunker mic. În realitate ăsta e un bunker mare cu tone. Bun, mai duc și ăsta. Eu zic că cape. Ziceți, eu pariez. Cât mai explici, 2 stileți, 3 stileți și cap. Acum mergem pe aici. Și știuletele la nu se merge pe ele. Sau o să le iau că poate fac un bun. Nu. Mai trebuie 100 de kg și fac. Bine. Dar pe aproape am fost să facem un bunker. Așa că îl deschidem șnecul. Și iar trebuie să-mi rup șnecul numai să pun. Sau nu? Ba da. Sau nu? Nu. Remorca asta nu umplem. Cred că facem toate 3 terenurile astea și nu umplem din cauza că are 5.000 de tone. Ce ai, frate meu? Ce mai dorești? Ce probleme? Dă cu șnecul în colțul ăla. Na, eu m-am dat, nu mai dat. Asta e problema cu șnecurile joase, de-abia aștept să iau o combină de asta mai mare care să-mi ajute. Nici nu visez la combinele astea 4, nu. Dată ce e una dintre astea chiar că ești asigurat, dar odată ce le iei pe toate 4, nu îți mai trebuie nimic. Asta trebuie și terenuri ca să le iei pe alea 4. Da. Și dăm înainte. Închidem șnecul. Nici nu se merită să închid, știți voi ce? Bunkerul, pentru că imediat. Și poate numai să închid header-ul că nu-mi cape pe poartă. Deci avem un teren. Putem zice că oficial pe terenul ăsta 15 am făcut două buncăre și pe ăsta aproape. Pentru că mai trebuia 100 de kg, 200 de kg cât mai aveam nevoie și îl făceam. Dar mă miră că am putut face aproape un bunker pe terenul ăsta. Așa, să o colim pe aici. O să facem și silici, probabil. Dar acum ne-am cartofi. Facem ceva de cartofi. Ați văzut câte kile, tone de cartofi aveam. Și vă întrebați oare de ce face Rareș cartofi? Pentru că
Încă el vrea, dar și că scumpi. Uitați cât, deci cartoful normal e ieftin, uitați, nici nu trece de 400. Dar dacă dăm în jos, această fabrică specializată în joc, 3000 nu e ăsta. Ăsta e, că nu-mi dau seama de fabrică. Ăsta îi, nu e ăsta. Unde ești? A, ăsta cred că e de la, da, ăsta e de la onions, castraveți, nu e ăsta, sigur, arată. Ok, ăla era mai scump. 4, nu e ăsta, că ăsta vine direct, uite, vedeți? Trebuie să scot modul ăsta, că mă încurcă. Dar să știți că e scump. Dar ca să nu mai lungesc eu video atâta și că cred că v-ați plictisit de mine care vorbesc și recoltez porumb, aici se încheie video, cum vedeți se deschide asta și ca să fie cum trebuie, stați să sar așa, că întoarcem așa, uite de la mine când vorbesc cu tine, ce vă stați, așa. Na, deci, fete, ăsta a fost video de astăzi. Sper că v-a plăcut acest episod. Știu, a fost cam plictisitor, dar vă promit că episoadele care urmează, adică 2 dintre ele, vor fi mai interesante. Deci, să nu uitați, dați un like și un subscribe pentru mai multe episoade și eu v-am salutat. Pa, pa!